Bună ziua, bun găsit tuturor! Olanda rămâne în topul preferințelor tinerilor. Peste 50% dintre cei chestionați de organizatorul târgului de universități străine spun că acolo își doresc să meargă să studieze, în ciuda problemelor legate de cazare pe care Olanda le are în acest moment. Dar reprezentanții universităților veniți la București le spun tinerilor din start că există multă transparență, există această problemă, dar dacă ei sunt riguroși și conștiincioși și depun la timp dosarul, atunci n-ar trebui să întâmpine probleme în ceea ce privește cazarea. Ce îi atrage în Olanda? Îi atrag programele de studiu și îi atrag și taxele de 2.000-2.500 de euro pe an. Ulterior, intră pe listă Germania. E interesant acolo pentru viitorii absolvenți faptul că sunt multe programe, mai ales în domeniul științelor aplicate și în domeniul IT-ului. Și, bineînțeles, sunt foarte atrași și de Danemarca, pentru că în Danemarca taxele sunt gratuite pentru studiile universitare, așadar, e destul de ofertant pentru absolvenții care la anul vor termina clasa a 12-a și trebuie să își găsească un drum. Târgul rămâne deschis și mâine la Sala Palatului, iar la începutul lunii octombrie se mută la Iași și la Cluj-Napoca pentru câteva zile.